Sâmbătă vor fi inaugurate târgurile de Crăciun din Chișinău și Orhei, iar concurența e mare. În timp ce în capitală totul pare să fi pornit cu stângul din cauza scandalurilor care nu mai contănesc, Orheiul are doar motive de mândrie. Primarul de acolo promite acces gratuit la patinoare și carusele, asta în timp ce la Chișinău micuții se distrează pe gratis doar câteva ore pe zi. Performanța obținută tot cu mare scandal. În același timp, la Orhei sunt așteptați artiștii unui circ tocmai din Italia. În orașul condus de Ion Ceban, circul din piața Marii Adunări Naționale este asigurat de funcționarii de la primărie, care au demonstrat că pot cu mare măestrie să paseze vina de la unul la altul. Forfotă mare la Orhei, unde organizatorii lucrează de zor pentru a reuși să transforme la timp parcul de distracții de vară în unul de iarnă. Instalăm ferestrele, vitrajele. Va fi gata până la 28? Da, numai decât. Pentru copii, tet. Nu e zăpadă, e făcut gen artificial și a să fie de acolo de sus. Aici a să fie un gărducean, a să oprească. Aici a să fie finisare deja. La Orhei va fi instalat și un patinoar. Am la prima etapă, azi am dat drumul și ne sperăm ca mâinii și băgata. Surpriza din acest an este circul Bonaccini din Italia. 20 de artiști vor face spectacol în fiecare zi. Am adus de prima dată mașina Transformer, care este o mașină adevărată care se transformă robot în Bumblebee. Este Roata Morții, care este o atracție foarte frumoasă, care a făcut un succes bun în alte țările din Europa. Și restul nu mai vă zic, trebuie să fie și un pic de surpriză. Primarul de Orhei spune că la târgul de Crăciun toată distracția va fi gratuită, la fel cum a fost și anul trecut. Târgul, aflat la cea de-a 5-a ediție, va fi deschis zilnic de la 10 la 22. De obicei vor fi distracții, multe distracții și toate gratuite. Mă refer la 4 pârtii de sineuș, este un patinoar. Avem anul acesta și o surpriză pentru toți moldovenii, avem în ospiții circul din Italia. Totul acesta se va petrece de pe data de 21, vă invit pe toți la orele 17 și va continua până pe parcursul lunii februarie. Între timp, în sul catedralei de la Chișinău, unde ar urma să fie amenajat anul acesta târgul de Crăciun, este liniște. În schimb, în piața Marii Adunări Naționale, intenția autorităților de a crea o adevărată atmosferă de sărbătoare a fost compromisă din start. Primul rateu, desenele cu fete în costume de baie care apar pe principalul carusel. După mediatizarea cazului, autoritățile au dispus îmbrăcarea fetelor cu hârtie. Iar pentru că ghinionul nu vine niciodată singur, în weekendul trecut, în principala piață a țării, a ajuns un dinozaur gonflabil uriaș, iar după ce și acest element a ajuns în gura presei, reptila a fost alungată din fața guvernului. Distracția în centrul capitalei este gratuită pentru micuți doar în intervalul orei 14-17 de luni până vineri. În rest, pentru câteva minute de distracție, părinții sunt nevoiți să scoată din buzunare cel puțin 50 de lei.